Joi, 5 ianuarie, sicriul cu trupul neînsăflețit al actorului a fost depus la Teatrul Mic din București, astfel că toți cei care l-au apreciat îi vor putea aduce un ultim omagiu. Vineri, 6 ianuarie 2023, Mitică Popescu va fi condus pe ultimul drum. Renumitul actor va fi înmormântat la cimitirul Belu. Mitică Popescu va fi înmormântat cu un obiect pe care l-a prețuit foarte mult și pe care l-a purtat de-a lungul carierei sale. Este vorba despre celebra pălărie a actorului, care în aceste momente se află așezată pe sicriu, în ultimele zile din viață. Mitică Popescu a fost internat la Spitalul Elias din București. Înainte de a fi transferat la această unitate medicală, actorul a fost internat la Spitalul Floreasca, la secția de cardiologie. Actorul avea de ceva timp probleme cardiace, dar și alte comorbidități. Din păcate, medicii nu au mai putut face nimic pentru a-l salva. S-a încercat tot posibilul de către personalul medical, care merită recunoștință. Dar boala n-a putut fi învinsă. Mitică Popescu și-a trăit ultimii ani din viață cu demnitate și în confortul meritat după o îndelungată carieră de succes. A fost mesajul transmis de familia regretatului actor. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.